Salut tuturor și bine am venit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi aș vrea să vorbim un pic despre mașinile actuale și să facem o comparație cu cele din perioada anilor 2000, un pic și sub 2000, chiar începutul anilor 80-90 și să vedem de ce mașinile actuale nu mai sunt la fel de fiabile precum erau cele din acele perioade. Și aș vrea să începem structurat cu primul punct și anume aș vrea să vorbim despre fenomenul de downsizing și anume motoare mici, putere mare, așadar componente forțate și fiabilitate mai scăzută datorită acestui fenomen. O să mergem cu câteva exemple și anume în anii 1980 și ceva, când începea producția de Golf MK2, aveam majoritatea motoarelor destul de mici, dar cu putere relativ ok. Și aveam și motoare mari cu putere la fel. Adică, să luăm, aveam în exemplu motorul 1.6 SDI, care avea 60 de cai, 65 de cai, motorul 1.6 TD de 75 de cai, după cum puteți vedea, motor de 1600 cm3 cu turbină care avea doar 75 de cai. Și acum vedem motoare care au mai mult decât dublu pe aceeași cilindre. Un alt exemplu de motor, o idee mai mărișor ar fi un 2.0. Haideți să luăm motorul de 2.0 de pe o Vectra B care nu era chiar atât de veche, uite, din 1998. Motorul 2.0 DI, care cu siguranță nu avea mai mult de 90 de cai. După aceea motorul de 2.0 DTI, 16 valve, 101 cai. Deci acum avem motoare de 2.0 care depășesc 200 de cai. Deci este puterea dublă, cuplu este dublu. Vă dați seama ce impact au acești parametri modificați asupra componentelor interne care nu mai sunt făcute cu aceleași proprietăți și din aceleași materiale care se făceau atunci în perioada de glorie, atunci când imaginea era făcută din fiabilitatea mașinilor, atunci când o mașină te ținea foarte mulți ani fără să umbli în ea, fără să te lase în drum, nu ca acum când ajungi din service în service și nu-i mai dă nimeni de cap datorită tehnologiei costisitoare care se află în construcția ei. M-am referit la procesul de downsizing și am făcut un pic diferențe între aceste motoare. Cum spuneam, 1.620 sunt motorizări care le găsim pe mașini de serie, cum ar fi din grupul Volkswagen și așa mai departe, adică 1.6 TD avea înainte 75 de cai, acum am văzut 10 ani când se fabricase Golf 6, începuse 1.6 TD de 105 cai și parcă am văzut și ceva motorizări tot de 1.6, dar cu ceva cai mai mulți pe la alte branduri. Și din nou 2.0 care s-a dus chiar și peste 200 de cai. Bineînțeles, tehnologia a avansat și aș vrea să spun că nu au pus doar cai, dar și au apărut altfel de modificări, cum ar fi în sistemul de injecție. Înainte injecția era cu cameră de combustie, fiind injecție indirectă, acum s-a ajuns la injecția directă. Deja majoritatea motoarelor diesel din anii 2000, dar chiar și un pic sub anii 2000, au început să implementeze injecția directă, care avea randament mai bun pe partea de consum, așadar randamentul cailor putere era mult mai mare și de acolo s-au mărit și caii putere. Plus și tehnologia turbinelor, turbocompresorilor a avansat, înaintea fiind majoritatea turbine cu geometrie fixă, acum avem majoritatea cu geometrie variabilă, chiar toate aș putea să zic, pentru că cea cu geometrie fixă nu prea s-a mai folosit de la un timp de vreme în producție. Am mai umblat iarăși și pe partea de admisie, în special mă refer aici unde sunt taxele cu came, în general la motoarele VVTi și VTEC de la Honda, Toyota, dar și bineînțeles de la BMW.
filtrul se colmata și efectiv, chiar și dacă îi dădeai cu diagnoză să-i faci regenerare forțată, nu mai putea, nu mai avea efectiv niciun efect, trebuia pur și simplu dat filtrul jos, curățat sau pus altul nou și bineînțeles că după câteva sute de kilometri se întâmpla cam la fel. De acolo foarte multe persoane au început să facă DPF off, lucru care, deși ajuta mașina pentru că motorul respira mai liniștit și, cum spune românul, trăgea mai puternic, însă afecta mediul și aș vrea aici să fac o scurtă comparație. De exemplu, o mașină care poate că era Euro 3, avea un catalizator făcut cu metale prețioase, rare, pentru acea perioadă în care s-a investit bani, și acum luăm o mașină Euro 5, căruia îi facem DPF off și evident va polua mult mai mult față decât acea mașină Euro 3, pentru că DPF-ul contează foarte mult și practic noi cu o mașină din 2012-2015, dacă îi facem DPF off, poluăm mai mult decât o mașină din anii 2000 care funcționează încă în parametri și are catalizatorul și ghireul funcțional. Ceea ce nu prea sună atât de bine, dar cam ăsta e adevărul. Normal, dacă DPF-ul își face regenerările și automat la anumite mașini care necesită și un anumit lichid, cum ar fi la Ford Mondeo MK2, care se completează, care bineînțeles că ajută pentru filtrul de particule, totul se face conform, nu sunt probleme, dar s-a ajuns la multe astfel de cazuri datorită neglijenței. Un alt factor care a determinat la scăderea fiabilității mașinilor și anume a fost perioada în care producătorii de mașini din industria auto au fost mult mai interesați de cifrele de profit decât de feedback-ul și plăcerea cumpărătorilor lor de autoturisme, și anume când au început să facă rabat la calitate, au început să folosească foarte mult plastic tare, componentele mașinilor erau într-o calitate îndoielnică, ieftină, puțin calitativă. Bineînțeles, atunci când s-au început să se reducă costurile de producție și inginerii au fost forțați după anumite standarde să găsească soluții și să înlocuiască materialele bune cu unele mai puțin bune, dar cu care totuși se poată face treabă, și de asta în zilele noastre se întâmplă ca după ce unele mașini ies din garanție sau și înainte, după ce ieșeau din garanție, bate, lăsa ceva și nu mai aveai ce să faci, era efectiv păgubit cu o cheltuială mare și nu aveai de cine să tragi să te ajute pentru că era deja dusă garanția. Cum spuneam tot de folosirea plasticului, aici nu mă refeream doar la interior, dar și la confecționarea anumitor componente, cum ar fi conducte, anumite capace, care în loc să fie din fier sau aliaje, au fost înlocuite cu plastic tot din costuri de producție și au ajuns la catastrofe, cum ar fi cazul de la Opel Insignia cu acel O-ring la pompa de ulei și cu o țeavă din plastic. Din nou, deși obținuse premiul pentru fiabilitate din clasa sa în acel an, după ce ieșeau mașinile din garanție erau cam gata și a apărut foarte mult feedback negativ. Intenția, bineînțeles că a fost una bună și a fost totodată inevitabilă, pentru că mereu a trebuit să evoluăm, să avansăm, să găsim alte și alte metode ca să putem să mai câștigăm spațiu, să putem să mai câștigăm ceva consum și așa mai departe. Deci cam nu prea avem ce face decât să avem grijă de aceste locații unde se regăsesc componentele menționate de mine în acest clip. Și bineînțeles să nu pătrundă apă sau eu mai știu ce alte chestii care ar putea dăuna și afecta acele ansamble. În principiu cam astea au fost subiectele pe care le-am putut găsi eu, despre care am reușit să vorbesc în acest clip din informațiile pe care le dețin eu până acum în prezent din cultura mea generală legată de domeniul auto. Însă ce aș vrea să adaug este că totuși unele modele au fost în continuare reușite, unii producători au reușit să-și facă treaba în continuare cât de cât, deși au fost și nevoiți să se adapteze și să meargă după concurență pentru că n-au avut încotro, au încercat în continuare și au făcut mașini fiabile, au folosit în continuare motoare fiabile, ba chiar le-au trecut clase de la Euro 3, cum ar fi motorul de 1.5 DCI, până acum Euro 6, cât este acum pus pe Renault Megane, pe Dacia Duster și așa mai departe, pe Logan, Sandero dacă se pune, deși mai rar și nu prea am văzut. Deci cred că e Euro 6. Acum vă dați seama prin câte faze a trecut de la Euro 3 la vreo 3 norme euro în sus, cu tot cu DPF, cu tot cu astea,
plus înlocuit de injectoare noi, sistem de injecție, pompe de injecții mai sofisticate și așa mai departe. Ce pot să zic este că totuși și în zilele noastre mai putem găsi câteva mașini din cele actuale care sunt în continuare fiabile și care țin, însă, cum spuneam, totul ține de cât de atenți suntem și noi cu mașinile. Cam asta a fost și clipul de astăzi. Dacă v-a plăcut și informațiile v-au fost de ajutor, puteți să lăsați un like și un comentariu, pentru că ne ajută la algoritm și anume videoclipul va fi mai afișat pentru mai mulți spectatori. Și totodată, dacă doriți să creștem comunitatea și să deveniți membri ai comunității, să faceți parte din ea, puteți să vă abonați, să ajungem cât mai mulți.